Încet, încet
Ierusalim
scenă, se aude? Cei cu sala ne-au atenționat să încheiem. Prin urmare, vom încheia cu o rugăciune. Vă rog să vă ridicați în picioare și un frate va spune o rugăciune, după care voi face câteva anunțuri. Sau, poate că era bine înainte, după rugăciune să nu plecați, că vreau să vedem care unde se cazează. Asta e în primul rând. Și pe urmă ne vedem mâine, la ora 11. Acum rugăciunea. Părinte Ceresc Jehova, Creatorul cerului, al pământului, stăpân al întregului univers. Din toată inima îți mulțumim, Tată Ceresc, pentru această ocazie, când Tu ai permis ca noi să ne putem aduna, pentru ca să învățăm, să ne bucurăm și să ne împărtășim de adevărurile Tale în aceste timpuri de pe urmă. Tată Ceresc, noi pentru toate acestea îți mulțumim că Tu ai păstrat în liniște aceste clipe, am putut ca să învățăm, mai ales din cuvântul Tău, când Satan, diavolul, ca un leu, răpnește și caută pe cine să ghită. Doamne, dă-ne pricepere, dă-ne înțelepciune și credință, pentru ca să putem deosebi bine voia Ta cea bună, plăcută și desăvârșită. Și ajută-ne totodată ca noi, ceea ce am putut învăța în acest timp, să putem împărtăși și altora, ca și alții să aibă ocazia să audă adevărul Tău și să se desprindă din cursa celui rău. Noi pentru toate acestea îți mulțumim prin Domnul nostru Iisus Hristos, pe care Tu L-ai făcut Domn și Rege pentru totdeauna. Amin.